După screeningul inițial pentru retinopatia de prematuritate, medicul oftalmolog va comunica părinților intervalul de urmărire pentru copii. Acesta poate să fie variabil în funcție de modificările existente, dacă există sau nu retinopatie și în ce stadiu se află aceasta. În cadrul Centrului Oftalmologic OpticArt facem urmărirea copiilor născuți prematur pentru screeningul de retinopatie de prematuritate sau pentru urmărirea evoluției retinopatiei de prematuritate. Dispunem de toată aparatura necesară și de cunoștințele necesare pentru buna desfășurare a consultului. Bebelușul dumneavoastră se află în siguranță, disconfortul este minim spre inexistent și durata este de regulă redusă pentru așteptare. Urmărim, diagnosticăm și tratăm toate formele de retinopatie diabetică. Dispunem de tomograf performant, dispunem de ecograf ocular și de toată aparatura necesară pentru intervenții laser, intervenții de tipul injecțiilor intravitreene sau intervenții chirurgicale de cataractă sau vitreoretiniene, astfel încât pacienții pot rezolva pe plan local problemele fără a fi necesar să se mai deplaseze într-un centru mai mare, poate la București sau poate în alt oraș.